Fruntea sus, capitane! Uite ce-am găsit! Un cufăr magic care se deschide cu un cântec special! Haide, Sharky! Avem comara, da, uită-te acum la ea. Să stăpâniți sănătos, domnule? Multe ouă de aur! Oh, băieți, nu trebuia! Smee! Au! Smee! Ai! Au! Smee! Smee! Salvați-mă! Oh, vai, n-a mers cum plănuisem! Atenție, mateloți! Hai! Dacă un pirat vă întreabă parola piraților, hai, hui, hai, să spuneți! Care-i parola piraților? Hai, hui, hai! Hai, hui, hai! Hai la datorie, veniți să vă îmbarcați. Plecăm toți mateloții, fiți atenți, nu dezertați, căci noi pirații știm ce facem, deci nu comentați. Zi acum cu noi parola și Hai, hui, hai cu tot strigați! care-i parola de vreți la bord? Hai, hui, hai! Corabia pornește, să avem grijă de ea, și galbenii contează, spune tu că nu-i așa. Hai să numărăm și să-i împărțim, camarazi cu toți să fim, și curaj de vreți să ne arătați. Hai, hui, hai cu toți